Bună ziua și bine v-am găsit la emisiunea noastră săptămânală despre sănătate natural. Sunt Dr. Iulian Țecu și vă invit pe canalele noastre live, Facebook Dr. Nature Live și pe canalul YouTube Dr. Nature. Dacă vă place, ca de obicei, vă rog să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru YouTube. Astăzi vom discuta despre un subiect propus de unul dintre prieteni și anume vom discuta despre angină. O afecțiune a vremurilor moderne generată de mai mult răspândită arterioscleroză, o condiție generată de stilul de viață al omului modern. Dar în ce constă angina pectorală? În primul rând este vorba de o durere asemănătoare constricției sau presiunii în piept, ce apare imediat după efort. Alți factori de precipitare, deci de apariție, includ tensiunea emoțională, vremea rece sau mesele copioase. Posibil radiind în omoplatul stâng, în brațul stâng sau în maxilar. De obicei durează 1 până la 20 de minute. Stresul, anxietatea, hipertensiunea arterială sunt de obicei frecvente. Din punctul de vedere al obiectivării acestei afecțiuni, este vorba despre un EKG cu modificări, de obicei o depresie tranzitorie a segmentului este ca răspuns la exerciții ușoare, test de stres. Angina pectorală este cauzată de un aport insuficient de oxigen la mușchiul inimii, care produce o durere de tip constrictiv sau depresiune în piept. Angina precede de obicei un atac de cord, adică un infarct. Deoarece efortul fizic și stresul cresc nevoia inimii de oxigen, acestea sunt adesea factorii declanșatori. Durerea poate radia către omoplatul stâng, către brațul stâng sau către maxilar și durează de obicei 1 până la 20 de minute. Angina este întotdeauna cauzată de ateroscleroză, precum spuneam. Acumularea plăcii de aterom, care conține colesterol, îngustează progresiv și blochează în cel din urmă vasele de sânge ce alimentează inima, și anume arterele coronare. Acest blocaj duce la o aprovizionare scăzută cu sânge și oxigen al țesutului inimii. Atunci când fluxul de oxigen la mușchiul inimii este redus substanțial sau atunci când există o nevoie crescută la inimii, ca în cazul unor eforturi, aceasta duce la angina pectorală. Hipoglicemia, scăderea glicemiei, poate provoca de asemenea angina pectorală. Există un alt tip de angină pectorală care nu este legată de o acumulare a plăcilor de aterom, și anume este așa numita variantă Prince-Metal și este cauzată de obicei de un spasm al unei arterii coronare, de o hiperactivitate a arteriei coronare. Această formă de angină pectorală este mai posibilă să apară în repaus, poate apărea la ore ciudate în timpul zilei sau noaptea și este mai frecventă la femeile sub vârsta de 50 de ani. Acesta răspunde de obicei la suplimentarea cu magneziu. Considerații terapeutice. Angina este o afecțiune gravă, care, de regulă, necesită un tratament și o monitorizare atentă medicală. Medicamentele prescrise pot fi necesare în cazuri severe, precum și în stadiile inițiale ale anginei ușoare până la moderat. În cele din urmă ar trebui să fie posibil să se controleze starea anginoasă cu ajutorul măsurilor naturopate. Dacă există blocaj semnificativ al arteriei coronare, angioplastia, bypassul coronarian sau terapie intravenoasă de chelare cu EDTA, care vor fi discutate mai jos, pot fi abordate. Avertisment. Deci un lucru foarte important este că un atac anginos acut poate fi o urgență medicală. Dar dacă suferiți de un atac acut, consultați imediat medicul dumneavoastră sau sunați la urgență. Angiograma coronariană, angioplastia și chirurgia de bypass a arterelor sunt câteva dintre lucrurile de care ar trebui să știm și ar trebui să vedem cum putem să le folosim pentru ca să dea rezultate imediate și maxime. O angiogramă, cateterizare cardiacă, este o procedură cu raze X în care colorantul
sau substanța de contrast este injectată în arterele coronare pentru a localiza blocajele. Aceste blocaje sunt apoi cel mai adesea deschise cu un balon de angioplastie, o procedură chirurgicală în care diametrul arterei blocate este crescut cu ajutorul unui balon foarte mic atașat la un tub flexibil. Plasarea unui stent, adică unui mic tub de plasă de sârmă, care acționează ca o schelă pentru a menține și sprijini vasul sanguin și a menține deschiderea acestei artere. Și sau, nu în ultimul rând, bypassul coronarian, care este o procedură prin care arteria coronară este ocolită prin construirea unei rute alternative, folosind o porțiune a unei vene prelevate de la piciorul pacientului. Toate aceste proceduri sunt adesea convenite de către pacient fără o analiză atentă a riscurilor și beneficiilor acestor intervenții. Angiogramele, angioplastiile și bypassul chirurgical sunt astăzi, nu numai în România, deci o spun medicii din Statele Unite, mai multă afaceri. Mai mult de 1 milion de angiograme cardiace sunt efectuate în fiecare an pentru un cost anual total de peste 10 miliarde de dolari. Dar, pe baza unor analize extinse de studii serioase, se pare că cea mai mare parte a acestor bani sunt irosiți. Cercetătorii au ajuns la concluzia că într-o mare parte dintre pacienții stabili medical cu o boală coronariară moderată, care sunt îndemnați să se supună angiografie coronariene, cateterizării cardiace, procedura poate fi amânată în condiții de siguranță. Testarea neinvazivă pentru a determina starea funcțională a inimii este mult mai importantă decât căutarea periculoasă a arterelor blocate în determinarea tipului de terapie care este necesară. În cazul în care inima nu funcționează bine, atunci o angiogramă poate fi necesară pentru a vedea dacă intervenția chirurgicală ar trebui făcută. Deci, practic, concluzia este că atunci când pacienții sunt sfătuiți să facă o angiogramă coronariană, șansele sunt 8 până la 8 din 10 să nu aibă nevoie de ea. Factorul critic în cazul în care un pacient are nevoie de chirurgie, bypass coronarian sau angioplastie este cât de bine funcționează pompa sau anume ventriculul stâng și nu gradul de blocaj sau numărul de artere afectate. Ventriculul stâng al inimii este responsabil pentru pomparea sângelui oxigenat prin aortă, artera cea mai mare ce pleacă din inimă, către restul corpului. Bypassul chirurgical este util numai atunci când fracția de ejecție, sau anume cantitatea de sânge pompat de ventriculul stâng, este mai mică de 40% din capacitate. Până la 90% din toate procedurile de bypass se fac atunci când fracția de ejecție este însă mai mare de 50%, care este adecvat pentru nevoile circulatorii. Cu alte cuvinte, până la 90% dintre toate procedurile de bypass pot fi inutile. Rezultatele studiilor rezultatele studiilor mari cu aceste proceduri, inclusiv utilizarea de stenturi care eliberează medicamente pentru a preveni blocarea, stenturi de drug release sau drug awaiting, arată aceeași lipsă de beneficii ca operațiile de bypass. Când chirurgia de bypass coronarian sau angioplastia este necesară, pe baza acestor criterii acceptate, cu siguranță crește supraviețuirea pe termen lung și dă ameliorarea simptomelor pentru 85% dintre pacienți. Cu toate acestea, intervenția chirurgicală nu este lipsită de riscuri. Complicațiile care decurg din operațiile de bypass coronarian sunt frecvente, deoarece această intervenție chirurgicală reprezintă una dintre cele mai dificile proceduri din punct de vedere tehnic în medicina modernă.
Având în vedere costul procedurii, lipsa de beneficii de supraviețuire pe termen lung, precum și nivelul ridicat de complicații, se pare că alegerea de a avea această intervenție chirurgicală nu este corectă pentru majoritatea pacienților. Acest lucru este valabil mai ales în lumina disponibilității alternativelor naturale eficiente, dar nu numai naturale, naturopate, cât și alopate, la chirurgia bypassului coronarian. Numeroase studii au arătat că modificările dietetice și stilul de viață pot reduce semnificativ riscul de atac de cord și alte cauze de deces din cauza aterosclerozei. A se vedea capitolul Inima și sănătate cardiovasculară, pe care l-am mai abordat, dar o să-l mai abordăm in extenso în unele dintre emisiunile noastre. Modificările dietetice simple, scăderea cantității de grăsimi saturate, al colesterolului în dietă, creșterea consumului de fibre dietetice, de carbohidrați complex, uleiuri de pește și magneziu, eliminarea consumului în general de excitanți, alcool și a fumatului și reducerea tensiunii arteriale ar reduce foarte mult numărul de operații de bypass coronarian efectuate în țările de tip occidental. În plus, studiile clinice au arătat că mai multe suplimente nutritive și medicamente botanice îmbunătățesc funcția inimii chiar și în cele mai severe cazuri de angină pectorală. O alternativă importantă este terapia intravenoasă de chelare EDTA, discutată mai târziu în acest capitol. Deși această terapie este controversată, cercetarea clinică considerabilă a dovedit eficacitatea sa. Atunci când o angiogramă sau o angioplastie este considerată necesară, scopul este apoi de a preveni efectele dăunătoare produse de această procedură. Acest lucru poate fi realizat cu o formulă de vitamine și minerale multiple, de mare potență, împreună cu vitamina C, suplimentară, și anume minim 500 mg de 3 ori pe zi și cu enzima Q10 până la 300 de mg pe zi, cu 2 săptămâni înainte de intervenția chirurgicală și apoi timp de 3 luni după aceea. Notă. Nota noastră este că, în general, se recomandă ca suplimentarea cu diferite suplimente cu usturoi sau doze mari de vitamine E, mai mari de 200 de unități internaționale, să fie evitate înainte de intervenția chirurgicală din cauza capacității lor de a promova sângerare excesivă prin inhibarea agregării plachetare, un aspect cheie al formării cheagurilor de sânge. Suplimentarea cu vitamina C este rar abordată în spitale, în ciuda faptului că aceasta poate oferi beneficii semnificative. Aportul scăzut de vitamină C este destul de comun la pacienții spitalizați. Într-un studiu care analizează starea vitaminei C a pacienților care suferă de bypass coronarian, concentrația plasmatică a vitaminei C s-a dovedit a scădea cu 70% la 24 de ore după intervenția chirurgicală de bypass coronarian. Acest nivel a persistat la majoritatea pacienților timp de până la 2 săptămâni după intervenția chirurgicală. În contrast, nivelurile de vitamină E și caroten nu s-au modificat într-o măsură semnificativă, probabil pentru că acești nutrienți sunt liposolubili și, prin urmare, sunt păstrați în organism la nivel celular pentru perioade mai lungi de timp. Având în vedere importanța vitaminei C, această epuizare gravă se poate deteriora mecanismele de apărare împotriva radicalilor liberi, a infecției și a reparării rănilor la acești pacienți. Referitor la radicalii liberi, dar și la întărirea imunității, vom avea emisiune în săptămâna ce vine. Probabil vom modifica un pic data, nu vineri, ci luna viitoare, și în care vom vorbi despre susținerea funcției imune a organismului. Dar să revenim. Suplimentarea pare a fi esențială la pacienții în recuperare după o intervenție chirurgicală pe cord sau după orice intervenție chirurgicală.
Revenirea fluxului sanguin, reperfuzia după intervenția chirurgicală de bypass coronarian duce la deteriorarea oxidativă a endoteliului vascular și a miocardului, astfel că crește foarte mult riscul de boală coronariană ulterioară. Coenzima Q10 este recomandată în încercarea de a preveni astfel de daune oxidative după o intervenție chirurgicală de bypass sau angioplastie. Într-un studiu pe 40 de pacienți supuși unei intervenții chirurgicale elective, fie au servit în grupul martor, fie au primit 150 de coenzima Q10 în fiecare zi, timp de 6 zile înainte de intervenția chirurgicală. Concentrațiile de peroxizi lipidici și enzima creatinchinază, care indică leziuni miocardice, au fost semnificativ mai mici la pacienții cărora li s-a administrat coenzima Q10 decât în grupul de control. Grupul de tratament a arătat de asemenea o incidență statistic semnificativ mai mică a aritmiilor ventriculare în timpul perioadei de recuperare. Aceste rezultate demonstrează în mod clar că pretratarea cu coenzima Q10 poate juca un rol protector în timpul intervenției chirurgicale de bypass de rutină prin reducerea daunelor oxidative. Ca o abordare terapeutică, terapia primară pentru angina pectorală este prevenirea. Atât naturopat cât și alopat, prevenirea este esențială în tratamentul anginei pectorale. Odată ce angina s-a dezvoltat, restabilirea aprovizionării cu sânge corespunzătoare către inimă și creșterea producției de energie în inimă sunt necesare. Nutrienți deosebit de importanți pentru realizarea acestor deziderate, acestor rezultate, și anume creșterea aprovizionării cu sânge la nivelul inimii și creșterea producției energetice, sunt vitaminele CE, carnitina, pantetina, coenzima Q10, magneziu și arginina, deci o serie de aminoacizi esențiali și vitamine. Magneziu este de asemenea de un beneficiu important și suplimentar din cauza capacității sale de a relaxa arterele coronare spastice și de a îmbunătăți funcția inimii. Din punctul de vedere al botanicelor, al tratamentelor botanice, fructele de păducel, în general, speciile de Crategus sau extractele sare oferă o serie de beneficii pentru persoanele cu angină pectorală, inclusiv dilatarea arterei coronare și îmbunătățirea metabolismului mușchiului inimii. Persoanele cu angină pectorală instabilă, caracterizată printr-o creștere progresivă a frecvenței și severității durerii, sensibilitate crescută la factorii de precipitare, vorbeam mai devreme, stres, efort intens, etc. Progresia simptomelor pe parcursul mai multor zile și durerea coronariană prelungită necesită însă asistență medicală imediată de urgență. Dieta. Dieta este de importanță marcată în această acțiune preventivă. Se recomandă de regulă o creștere a fibrelor alimentare solubile, de exemplu, semințe de in, tărâțe de ovăz, pectine, ceapa și usturoi atât crude cât și fierte. Legumele și peștele ar trebui de asemenea să crească în cantitate, în timp ce consumul grăsimilor saturate, a colesterolului, deci a zaharurilor și proteinelor animale, ar trebui redus. Toate alimentele prăjite și alergenii alimentari ar trebui să fie evitați. Pacienții cu hipoglicemie reactivă trebuie să mănânce mese regulate și să evite cu atenție carbohidrații simpli de toate formele, de exemplu zahăr, miere, fructe uscate, sucuri de fructe. Se recomandă o dietă, deci, de tip mediteranean. Stilul de viață. Persoanele cu angină pectorală nu trebuie să fumeze sau să bea alcool sau cafea, deci în general trebuie evitați excitanții de orice fel. Stresul ar trebui să fie scăzut prin utilizarea tehnicilor de gestionare a stresului, cum ar fi relaxarea progresivă, meditația, unor imagini ghidate, un program de exerciții aerobice progresive, gradate, cu atenție, 30 de minute de 3 ori pe săptămână,
este o necesitate. Mersul pe jos, deci, poate fi de regulă un foarte bun început. Suplimentele nutritive. O formulă de vitamine și minerale multiple cu potență ridicată este în general de utilitate mare. Nutrienții individual cheie, vitamina C, 500 până la 1000 mg pe zi, vitamina E, tocoferoli amestecați, 200 până la 400 unități internaționale pe zi, magneziu, de preferință legat de aspartat, citrat, glicinat sau malat, 200 până la 400 mg de 3 ori pe zi. De asemenea, în general, uleiuri polinesaturate, uleiuri de pește cu 3000 mg EPA și DHA pe zi, una dintre următoarele extras de semințe de struguri cu 95% oligomeri procianidolici, 100 la 300 de miligrame pe zi, extras de scoarță de pin, de asemenea mai mult de 95% oligomeri, 100 până la 300 mg pe zi. Un alt extract bogat în flavonoide cu conținut similar de flavonoide este formula de superverdețuri, un amestec de verdețuri naturale sau un alt antioxidant pe bază de plante care poate oferi o capacitate de absorbție a radicalilor liberi, ORAC, de 3000 până la 6000 de unități sau chiar mai mari. Din punctul de vedere al diferiților aminoacizi, carnitina, 500 mg de 3 ori pe zi, pantetina, 300 mg de 3 ori pe zi, coenzima Q10, 100 mg de 2 până la 3 ori pe zi sau arginina, 1000 până la 2000 mg de 3 ori pe zi sunt de asemenea extrem de utile. Alte terapii care pot fi foarte utile în tratamentul anginei pectorale, acupunctura. Multe studii au arătat că acupunctura ar putea fi de folos în îmbunătățirea anginei, în special în reducerea utilizării nitroglicerinei, în scăderea numărului de atacuri anginoase și în îmbunătățirea toleranței la exercițiu și și de asemenea modificări în interpretarea EKG-ului, deci modificări ale traseului EKG. De asemenea, exercițiile de relaxare și respirație, de asemenea, pot fi foarte utile. Relaxarea și exercițiile pot fi de ajutor în îmbunătățirea simptomelor anginei, mai ales atunci când anxietatea este un contributor semnificativ. Într-un studiu la pacienții cu sindrom cardiac, o formă de angină pectorală a persoanelor cu artere coronare de altfel normale, meditația transcendentală, 20 de minute de 2 ori pe zi, în tăcere, scandând o mantră cu ochii închiși, a fost folositoare pentru a reduce angina, mai ales pentru dureri în piept și, de asemenea, a dus la normalizarea EKG-urilor. Chelarea intravenoasă a acidului etilen diaminotetraacetic, EDTA-ul, de care vorbeam mai sus și de care pomenim, este o intervenție care a fost foarte mult dezbătută în cea de-a 7-a decadă a secolului trecut și a fost promovată ca o alternativă la chirurgia ca bypass coronarian și la angioplastie. EDTA-ul este o moleculă asemănătoare aminoacizilor care, atunci când este infuzată încet în sânge, se leagă de minerale precum calciu, fierul, cupru și plumbul și le transportă la rinichi, unde sunt excretate. Chelarea EDTA a fost frecvent utilizată pentru otrăvirea cu plumb, dar la sfârșitul anilor 1950, începutul anilor 60, a fost cercetată intens pentru a ajuta pacienții cu ateroscleroză. În fapt, descoperirea acestei molecule, acțiunea acestei molecule în tratamentul anginei pectorale și a altor afecțiuni asociate cu ateroscleroza a avut loc accidental. În anul 1956, pe un lucrător din domeniul bateriilor, pe care dr. Norman Clark l-a tratat cu EDTA pentru intoxicația cu plumb, s-a observat că simptomele sale de angină pectorală au dispărut. Clark și alții au început să utilizeze terapia de chelare cu EDTA la pacienții cu angină pectorală, la cei cu insuficiență vasculară cerebrală și la boala vasculară periferică ocluzivă. La o serie de 283 de pacienți tratați de Clark și colegii săi din 56 până în 60, 87% au arătat îmbunătățirea simptomelor lor. La pacienții
cardiaci s-au îmbunătățit simptomatologia, iar la cei cu artere blocate la nivelul picioarelor, în special la cei cu diabet zaharat, s-a putut evita amputarea. Inițial s-a crezut că EDTA a deschis arterele blocate prin chelarea depozitelor de calciu din placa de colesterol. Cu toate acestea, acum pare mult mai legată de chelarea excesului de fier și cupru, minerale care în prezența oxigenului stimulează radicalii liberi. Radicalii liberi deteriorează celulele din arteră și sunt un motiv principal pentru arterioscleroză. Deci, în principiu, acest radical liber de la nivelul arterelor determină legarea plachetelor și apariția aterosclerozei cu blocarea arterelor coronariene. Într-o revizuire a progresiei și regresiei aterosclerozei, autorii scriu că procesul de ateroscleroză este dependent de prezența unor metale, cupru și fier, și poate fi complet inhibat de agenții chelatori, cum ar fi EDTA-ul. În ciuda beneficiilor evidente pentru pacienții cardiaci, EDTA-ul scăzut ca utilizare la mijlocul anilor 60, mulți medici favorabili cred că acest lucru a avut loc din două motive, și anume una, abordarea chirurgicală lucrativă, foarte lucrativă, cum vă spuneam mai sus, a bolilor de inimă și vasculare, brevetul de EDTA, care a fost deținut de laboratoarele Abbott, au expirat, astfel încât nu a existat un interes financiar major pentru companiile de medicamente pentru a finanța în continuare cercetările. Din fericire, în anul 1972, un mic grup de medici practicanți folosind terapia de chelare EDTA a fondat o organizație numită acum Colegiul American pentru Avansul Medicinii, pentru a continua educația și cercetarea în acest domeniu important. Deci, ca sumarizare a ceea ce am discutat mai sus, este interesant, în cazul unei angine pectorale, să avem foarte multă grijă să consultăm un medic înainte de orice. În cazul anginelor pectorale instabile, în care atacurile de angină pectorală devin mai dese și se prelungesc, e bine și foarte important este să consultăm un medic sau să sunăm la urgență. De asemenea, e bine să analizăm foarte bine împreună cu medicul nostru curant modul de abordare terapeutică al acestei angine pectorale și în special a investigațiilor clinice invazive pentru a avea un raport optim al riscurilor pe care acestea pot să le pot să le determine pentru sănătate. Cam acest lucru am avut să vă spun astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție. Ne vom vedea probabil nu săptămâna viitoare, ci probabil luni după această săptămână, de la aceeași oră 19. Dacă vi se pare interesant ceea ce eu vă spun, nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru YouTube. Vă mulțumesc!